Salutare, prieteni! După cum bine știți, cel puțin pentru cei care urmăresc canalul meu de YouTube, în urmă cu aproximativ 3 săptămâni am cumpărat această Skoda 120L din 1979 împreună cu tovarășul Marc și ne-am propus două lucruri în momentul în care am cumpărat Skoda. Unul la mână să o salvăm și doi la mână să încercăm să o vindem pe un mic profit care să ne permită ulterior să investim într-o altă mașină care merită salvată și să-i găsim un proprietar. Mașina am reușit să o vindem. Partea cea mai interesantă este faptul că n-am pus absolut niciun anunț de vânzare cu mașina pe niște site-uri specializate. Pur și simplu mașina am vândut-o pe canalul meu de YouTube. Am avut mai multe persoane interesate și una dintre acele persoane a cumpărat mașina. O să vină mâine ca să ridice mașina. Practic este o mașină foarte sinceră, corectă. Am reușit să vindem mașina pe un mic profit. Cu siguranță o să fie această întrebare pusă pe canal, așa că o să încerc să răspund acum la această întrebare. Profitul este undeva la 1600 de lei, 1700 de lei. O sumă modică, având în vedere timpul și implicarea. Nu am vrut niciodată să obținem o sumă mult mai mare de lei. Nu este o sumă fabuloasă, dar este o sumă care ne permite să investim într-un viitor proiect cu același scop de a salva o altă mașină de la casare. Noul proprietar vine de la București, așa că în videoul de astăzi practic o să lucrăm puțin la partea mecanică, o să facem niște mici reglaje, o să schimbăm ulei, o să curățăm sistemul de răcire și o să mai completăm cât se poate interiorul mașinii, să fie cât mai corect pentru anul 1979. Așa că acestea fiind spuse, mai rămâne doar să asamblez și să pun toate piesele necesare în această mașină și să merg în cealaltă parte a Sibiului, la garajul lui Marc, unde o să ne petrecem următoarele ore în a aduce mașina într-o stare mecanică cât mai bună și ca noul proprietar să ajungă la București fără probleme. Așa că rămâne să vedeți ce o să lucrăm la mașină și ne vedem cel mai probabil într-un nou video. Burta impecabilă.
Aici am lucrat noi și am opsit interiorul de aia să și vede așa. Trebuie să verificăm jocurile pe partea de roți, pe partea față, la roțile față. Cât și la planetare. Să vedem dacă e totul în regulă. Cutia intenta Skoda, cutia de ulei. Dar funcționează destul de bine. Așa că acum urmează să scurgem apa. Și va trebui să desfacem aceste două șuruburi. Tur, retur. Și punem antigel și apă nouă distilată. Prinde rutina. Deja s-a făcut 11 seara și mai avem destul de multe lucruri de făcut. Cam asta este stadiul actual. Am încercat pe cât posibil să rezolvăm problemele mecanice și estetice ale mașinii. Mai trebuie să instalăm fața de ușă de pe partea pasagerului. Am reușit într-un final să găsim fețe de uși bune. De asemenea, am reușit să curățăm și portbagajul. Pentru cei care au văzut videoul precedente, am dat cu soluții inhibitoare de rugină, cu grund și cu vopsea. În interior ne-am ocupat și de podul pedalier din partea șoferului, care arată mult mai bine ca înainte. Am pregătit și o mică surpriză pentru noul proprietar, un reminder legat de întâlnirea Skoda Transilvania de anul acesta. Iar în torpedou găsim toate actele care sunt pregătite, carte, talon, asigurare, contract vânzare-cumpărare și rândul de chei de rezervă. Evident, după cum am spus și în primele videouri, mașina are ITP și este perfect funcțională. Ce să mai spun? Încet, încet ne pregătim să ne luăm rămas bun de la această mașină și să-i urăm lui Gabi mult succes în recondiționarea mașinii. Să auzim numai de bine!